cu stâni și cu tarla, pe maluri la Jâjia, cu gospodării bogate ca la fermele înalte. Dacă ai să te uiți prin curți, ai să vezi găini cu struți, iar prin jur stau un lanț vaci de zici cu telefoane. Porci nu mai sunt, asta e bun, s-o tăiesc de Crăciun, dar în beș și în cămară stau butoaile ca în gară, cu vin alb, cu vin roșu, din mai tare ca barosul, cu vin roșu și vin alb, de timbel și dostul gar, la urechi, clopățăi și prin spate în gălăi, mânați, măi! Eu sunt de alul Contineac, îl mai din scapă de sat, unde șomerii au uitat să termine de asfaltat, șoseaua ce duce în sat. Țara asta n-a mai stat și am ieșit la colendat, colendat și la urat, la fete de măritat, că decât să stau pe acasă, mai bine să stau la masă, cu o fată mai frumoasă, cu o brunetă de rasă. Și de mă voi da la ea, poate mă și săruta, poate mă și strânge în brață și din mână mă va trage, ca să iau un pic la joc, că altfel ea săraca foc. Și ăsta și mă gândi, poate mă va și servi cu vreo 2 prăjituri, cu un castrol de rășituri și cu o tavă de fituri. Și cu pălărești de vin, ca la anul să-i mai vin. La ureche o zgurgă mare, să aud în centru tare, să auzi să răsui, clipișenii să se adune, mă vorbește lumea în sat, mi-a luat nasul la putat, că fac școală la oraș și în stat mă dau putaș. Lasă lumea să vorbească, că eu rar mai dau pe acasă. Și apoi când mă prinde tata, îmi dă furca și lopata, mă toroiu de peril, dar nici un bar de vin, că apoi treaba nu termin. Și când treaba a terminat, în grădină de arat, o grada de măturat și până de adunat, vinul tot nu i l-o dat. Lasă, tată, nu-i un bai, îți umblu eu la malai, am să caut cheia eu și am să beau cât am să vreau. La ureche o duc veche, nu mai stau lângă perete, mână voi și dișorul ca să meargă plugușorul. Satul meu din Botoșani, din peste 100 de ani, are dintr-un cap în altul cetățeni frumoși ca brazul. Ce dăunți l-a podobit pentru noși, ce n-a venit? Ca să o luăm de la început, aș începe cu Durduc, nu cu domnul Sulugiuc, că l-a răuzăm pe hat și nu până noi din sat. Poate îi supăra pe mine și acuși când mă va prinde, mă băte până din sară, că din sat am dat afară. La urechi clopățăi și pe spate în gălăi, mânați, băi! Satul nostru e satul nostru, toate în sate și-au rostul. Dintr-un capăt până altul gălăjii în tot satul. Tractorul ca un neac nu da mari dureri de cap. Ba care de arat, de cosit și treierat, ba care de umblat, popușoi de rbișinat. Și mai este și vlădeanul, umblă telegău tătanul, se strângă și el cât poate, ori remorcă de baloate. Acum aș o lua combină, n-are greu mă să-l țână. O avut recoltă în an, 7 tone la hectar. Unii mergi doar de tractoare, cu plus, cu greblătoare. Dacă ai să duci pe deal, nu mai vezi pișori de cal, numai urmă de tractor și un lei din urma lor. La urechi, pune clopățăi la cal și la tractor girofar. Ia mai mână, Trifan! Dacă tot e gălăjii, nu-i doar la tractorii. În crești la Sergiu Doru să adună tot poporul și discută în ședință bancuri la mâncat sămânță. Consilieri pus pe fapte, delegatul și cu tache, vin aici să joace tabli, butoiaș cu piesa albă. Și apoi vine subprefectul, îi dă lui Cozarul Victor și îl face pe deșteptul. Mai târziu, vine la fel, taică-mi Clem Fidel. Pune repede măsura, nu mai pot mari de gura. Umpli repede o halbă, nu stau mult că sunt în grabă. Eu pun berea, scoate banul, dacă nu, bei la șuganul. Poate acolo și niște, o să-ți dea predatorii. La urechi, clopățăi și pe spate, gălăi, mânați, măi! Dragul nostru domn primar este idealul Lucian. Și chiar de liberal, s-o mai suporta un an. Că de 6-7 luni de tot place promisiuni. Vrea să renunțe la stradă să ne facă autostradă. Domn Sorin e șef de post, știi, satul pe de rost. E corect și cinstit, nu se lasă mituit. Dacă îi dai 10 lei, poți conduci și dacă vrei, mașina poliției. Avem și țigani în sat, buni, cinstiți, civilizați. Ei se jură că nu fură și prins cu feri vechi în gură. La urechi, tribile, doamne, ia mai mână, măi, Ioane, și mânați voi flăcăi să se audă peste voi, mânați, măi! Satul meu îi prinde fete, mândri, frumoasă, cu fete. Stai să dau niște exemple de roșcate și pânete. Fată mare, dacă vrei, Margareta lui Șornei. Margareta lui Balan, m-am iubit cu ea un an. Și Bandruța lui Trocan. Am prieteni o grămadă, ce-i găsești mereu pe stradă. Trebuie să ai grijă cu ei dacă nu vrei să-ți o iei. Dar ai să întâlnești prizonier, te întreabă de portofel. Dacă vrei ceva mai mult, ți-l și de butuc. El de fel e mai tăcut, dar de fete e plăcut.
La urechi frunzi din nuchi, ia mai mână, arișuc și cu burdun, să ne fie anul bun. Ca în fiecare an, să văzut că am eu slogan, o căruță din Bostan, caramel la Botoșani, la anul și la mulți ani! Mulțumesc frumos!